Voi recita din memorie poezia Luceafărul de Mihail Eminescu. A fost odată ca în povești, a fost ca niciodată, din rude mari împărătești, o prea frumoasă fată. Și era una la părinți și mândră în toate cele, cum e fecioara între sfinți și luna între stele. Din umbra palnicelor bolți, ia pasul și îl îndreaptă lângă fereastră unde în colț Luceafărul așteaptă. Privea în zare cum pe măr răsare și străluce, pe mișcătoarele cărări corăbii negre duce. Îl vede azi, îl vede mâini, astfel dorința-i gata. El iar privind de săptămâni îi cade dragă fata. Cum ea pe coate își răzima visând ale ei tâmple, de dorul lui și inima și sufletul se umple. Și cât de viu se aprinde el în orice care seară spre umbra negrului castel când ea o se apară. Și pas cu pas pe urma ei alunecă în odaie, țesând cu recile scântei o mreajă de văpaie. Și când în pat se întinde drept copila să se culce, îi atinge mâinile pe piept, închide geana dulce. Și din oglinde luminiși pe trupul îi se revarsă, pe ochii mari bătând închiși, pe fața ei întoarsă. Ea îl privea cu un surâs, el trebura în oglindă, căci o urma adânc în vis de suflet să se prinde. Iar ea vorbind cu el în somn, oftând din greu suspină, o dulce al nopții mele, domn, de ce nu vii? Tu, vină! Cobor în jos, Luceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrunde în casă și în gând norocul îi luminează. El asculta tremurător, se aprindea mai tare și se arunca fulgerător, se cufunda în mare. Și apa unde au fost căzut în cercuri se rotește și din adânc necunoscut un mândru tânăr crește. Ușor el trece ca pe prag pe marginea ferestrei și ține în mână un toiag încununat cu trestii. Părea un tânăr voievod cu păr de aur moale, un vânăt giulgi se încheie not pe umerele goale. Iar umbra feței străvezii e albă ca de ceară, un mort frumos cu ochii vicesc scânteie în afară. Din sfera mea veni cu greu ca să-ți urmezi chemarea, iar cerul este tatăl meu și mumă mea e marea, ca în camara ta să vin să te privesc de aproape, am coborât ca al meu senin și m-am născut din ape. O vino dorul meu nespus și lumea ta o lasă, eu sunt Luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. Colo în palate de mărgean te-o duce veacuri multe și toată lumea din ocean de tine o să asculte. O, ești frumos cum nu m-am vis, un înger se arată, dar pe calea ce ai deschis noi merge niciodată. Străin la vorbă și la port, lucești fără de viață, căci eu sunt vie, tu ești mort și ochiul tău mă îngheață. Trec o zi, trecură trei și iarăși noaptea vine, Luceafărul deasupra ei cu razele senine. I-a trebuit de el în somn aminte să-și aducă și dor de al balurilor domn de inimă apucă. Cobor în jos Luceafăr blând, alunecând pe o rază, pătrunde în casă și în gând, noroc cum luminează. Cum el din cer auzi, se stinse cu durere și cerul începe a roti în locul unde piere. În aer rumene văpăi se întind pe lumea întreagă și din acausului văi un mândru chip se încheagă. Pe negre vițele-i de păr coroana arde pare, venea plutind în adevăr scăldat în foc de soare. Din negru giul se desfășor marmoreele brațe, el vine trist și gânditor și palid de la față. Dar ochii mari și minunați lucesc adânc chimeric ca două patini înfărățați și pline de întuneric. Din sfera mea veni cu greu ca să te ascult și acum și soarele e tatăl meu, iar noaptea mi este muma. O, vino dorul meu nespus și lumea ta o lasă, eu sunt Luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. O, vin în părul tău balai sanin cu nun de stele, pe-a mele cerul să răsai mai mândră decât ele. O, ești frumos cum nu m-am vis un demon se arată, dar pe calea ce ai decis noi merge niciodată. Mă dor de crudul tău amor, a pieptului meu coarde și ochii mari și grei mă dor, privirea ta mă arde. Dar cum ai vrea să mă cobor? Au nu înțelegi tu oare cum că eu sunt nemuritor și tu ești muritoare? Nu caut vorbe pe ales, nici știu cum aș începe. Deși vorbești pe înțeles, eu nu te pot pricepe. Dar dacă vrei cu crezământ să te îndrăgesc pe tine, tu te coboară pe pământ, fii muritor ca mine. Tu-mi cei chiar nemurirea mea, în schimb pe o sărutare, dar voi să știi asemenea cât te iubesc de tare. Da, mă voi naște din păcat, primind o altă lege, cu veșnicia sunt legat, ci voi să mă dezlege. Și se tot duce, s-a tot dus de dragul unei copile, s-a rupt din locul lui de sus, pierit mai multe zile. În vremea asta Cătălin, viclean copil de casă, ce umple cupele cu vin mesenilor la masă, un paș ce poartă pas cu pas a împărătesei rochii, băiat din flori și de pripas, dar îndrăzneț cu ochii, cu obrăjei ca doi bujori de rume în bata virea, se furișează pânditor privind la Cătălina. Dar ce frumoasă se făcu și mândră arzo focul. Ei, Cătălin, a cui acu ca să-ți încerci norocul? Întreacă-t-o cu prinselin într-un ungher de grabă.
Dar ce vrei, mării, Cătălin? Ia du-te-ți vezi de treabă. Ce voi? Aș vrea să nu mai stai pe gânduri totdeauna, să râzi mai bine și să-mi dai o gură, numai una. Dar nici nu știu măcar ce-mi cer, dă-mi pace, fugi departe. O, de luceafărul din cer m-a prins un dor de moarte. Dacă nu știți, aș arăta din bob în bob amorul, ci numai nu te mânia, ci stai cu binșorul. Cum vânătorul întinde în crâng la păsărele lațul, când s-o întinde brațul stâng, să mă cuprinzi cu brațul. Și ochii tăi nemișcători sub ochii mei rămâie, de te înalți de sub sor, te înalță din călcâie. Când fața mea se pleacă în jos, în sus rămâi cu fața, să ne privim nesățio și dulce toată viața. Și ca să-ți fie pe deplin iubirea cunoscută, când sărutându-te mă înclin, tu iarăși mă sărută. El asculta pe copilaș, uimită și distrasă, și rușinos și drăgălaș, mai nu vrea, mai se lasă, și îi zice încet, încă de mic te cunoșteam pe tine și guraliv și de nimic te-ai potrivit cu mine. Dar un luceafăr răsărit din liniștea uitării dă orizont nemărginit singurătății mării. Și tainic genelele plec, căci mi le umple plânsul când ale apei valuri trec călătorind spre dânsul. Lucește cu un amor nespus durerea să-mi alunge, dar se înalță tot mai sus ca să nu-l pot ajunge. Pătrunde trist cu raze reci din lumea ce-l desparte, în veci îl voi iubi și în veci va rămâne departe. De aceea zilele îmi sunt pustii ca niște stepe, dar nopțile-s de un sfarmec sfânt ce nu-l mai pot pricepe. Tu ești copilă, asta e, hai și-o înfugi în lume, doar nisor pierde urmele și nu ne-or ști de nume. Căci amândoi vom fi cu minți, vom fi voioși și teferi, vei pierde dorul de părinți și visul de luceferi. Porni luceafărul, creștea un cer al lui aripe și căi de mii de ani treceau în tot atâtea clipe. Un cer de stele de desubt, deasupra cer de stele, părea un fulger neîntrerupt rătăcitor prin ele. Și din acausul lui văi, jur împrejur de sine, vedea ca în ziua aceea de întâi cum izvorau lumine. Cum izvorând în înconjur ca niște mări de anotul, el zboară gând purtat de dor în piere totul, căci unde ajunge nu-i hotar, nici ochi prea cunoaște și vremea încearcă în zadar dincolo se naște. Nu e nimic și totuși e o sete care îl soarbe, e un adânc asemene uitării celei oarbe. De greul negrei vecinicii, părinte mă dezleagă și lăudat pe veci să fii pe-a lumii scară întreagă. O cerem, Doamne, orice preț, dar dăm o altă soarte, căci Tu izvor ești de vieți și dătător de moarte. Ream al nemuririi nim și focul din privire și pentru toate dăm în schimb ore de iubire. Din caos, Doamne, am apărut și m-aș întoarce în caos și din repaus m-am născut, mi-e sete de repaus. Hiperion, ce din genun răsai cu întreagă lume, nu cere semne și minuni care n-au chip și nume. Tu vrei un om să te socoți, cu ei să te asemeni, dar piară oamenii cu toți ar naște iarăși oameni. Ei numai doar durează în vânt deșerte idealuri. Când valuri află un mormânt, răsară în urmă valuri. Ei doar au stele cu noroc și prigoniri de soarte. Noi nu avem nici timp, nici loc și nu cunoaștem moarte. Din sânul veșnicului er trăiește aș ce moare, un soare de s-ar stinge în cer să aprinde iarăși soare. Părând pe veci a răsărit din urmă moartea al Paște, căci tot se nasc spre a muri și mor spre a se naște. Iar tu, Hiperion, rămâi oriunde ai apune. Cerem cuvântul meu de întâi. Să-ți dau înțelepciune? Vrei să dau glas acelei guri? Ca după ei cântare să se ia munții cu păduri și insulele în mare? Vrei poate în faptă să arăți dreptate și tărie? Ți-aș da pământul în bucăți, să-l faci împărăție. Îți dau catar lângă catar, o știri spre a străbate pământul lung și marea în larg. Dar moartea nu se poate. Și pentru cine vrei să mori? Întoarce-te, te îndreaptă spre acel pământ rătăcitor și vezi ce te așteaptă. În locul lui, menit din cer, Hiperion se întoarse și ca și în ziua cea de ieri lumina și-o revarsă. Căci este seara n-asfințit și noaptea o să înceapă, răsare luna liniștit și tremurând din apă și umple cu ale ei scântei cărările din crânguri, sub șirul lung de mândrii tăi ședeau doi tineri singuri. O, lasă-mi capul meu pe sân iubit o să se culce, sub raza ochiului senin și negrăi de dulce, cu farmecul luminii reci, gândirile străbatem, revarsă liniște de veci pe noaptea mea de patim, și deasupra mea rămâi durerea mea de-o curmă, căci ești iubirea mea de întâi și visul meu din urmă. Hiperion vedea de sus uimirea în lor față, avea un braț pe gât i-a pus și el a prins în brațe. Miroase florile argintii și cad o dulce ploaie, pe crește-te la doi copii cu plete lungi bălaie. Ea, îmbătată de amor, ridică ochii, vede luceafărul și încetișor dorințele încrede. Coboră în jos luceafărul blând, alunecând pe o rază, pătrunde în codri și în gând, norocul luminează. El tremură ca alte dăți în codri și pe dealuri, călăuzind singurătăți de mișcătoare valuri. Dar nu mai cade ca în trecut în mări din tot înaltul. Ce-ți pasă ție, chip de lut, dacă oi fi eu sau altul? Trăind în cercul vostru strâm, norocul vă petrece, ci eu în lumea mea mă simt nemuritor și rece.